Nu Covid? Da. Îl încărcăm. Eu cunosc cel mai bine Marpal. Încărcăm negativ. De la asta i-am puțin. Alicuie, nu? Da, nu, dar a făcut-o, merge bine. Ce macacă, știți ce v-a plăcut mie cel mai mult? E riscant, ar trebui să ducă unul acolo să țipe. Da, cred că cam târziu așa până la... Gata. Hai că ai mâna pe Trebuie să-mi pun Pampers data viitoare. 102, mă! Bă, că Feigao merge. Cu 645, n-am avut atunci 645. Felicitări, ai mai depășit, ai trecut. Da. Băi, nu mai puneți poze neclare, vă rog frumos. Da, nu, după aia mai ia fulgerică, că nu s-a înțeles. Vrei cu Feigao, mă? Da.